Sunt Anca Anghel și asculți Mind Architect, un proiect susținut de OTP Bank. Ce transmitem atunci când vorbim fără să comunicăm? Câte dintre conflictele în care ne găsim cu regularitate sunt alimentate de fapt de propriul nostru mod de a comunica? Află în episodul de astăzi ce este comunicarea non-violentă, cum se țin călărețul și elefantul pe poziții și care sunt pașii pe care îi putem urma pentru a ajunge să comunicăm eficient și a avea rezultate mai bune în interacțiunile de acasă și de la birou. Paul, aproape toți ne naștem cu capacitatea de a vorbi. Dar oare toată lumea are capacitatea să comunice? Cam care ar fi diferența? Ce mult îmi place că ai început cu distincția asta. E ceva ce eu cred că ar trebui să conștientizăm toți, pentru că faptul că ne naștem cu abilitatea asta de a vorbi, cu neuroni și rețele neuronale specializate în achiziție de limbaj, dragilor, nu înseamnă că toată lumea are capacitatea să și comunice sau că toată lumea o face bine. Comunicarea, în esență, presupune, sau hai să o luăm de la ea mai simplă, vorbirea presupune să poți să schimbi sunete cu ălălalt într-o manieră inteligibilă și implică niște rețele neuronale. Comunicarea de calitate sau comunicarea care rezolvă probleme, care construiește relație, nu distruge relație, presupune ca eu să pot să aduc în capul tău perspectiva mea. Fie că vorbim despre emigrare, despre dacă vrem copii sau nu într-o familie, despre o mărire de salariu, despre cât contează contribuția fiecăruia dintre noi într-un proiect, respectând două principii, și anume, la comunicare principiul 1 este să poți să-ți țin elefantul liniștit, să te ajut să rămâi într-un spațiu de deschidere psihologică, pentru că numai călărețul are capacitatea să fie deschis, flexibil și focalizat pe pozitiv. 1 la mână. Și 2, odată ce am reușit să-ți țin elefantul liniștit, să pot să vin cu perspective, argumente, idei noi, care să mă ajute să-ți influențez percepția despre un subiect, să te conving că merită să iei în calcul și perspectiva mea. Iar asta e ceva ce fac ambii interlocutori, și unul și celălalt. Dar sunt ăștia doi pași foarte, foarte importanți în comunicare. Să pot să-mi țin propriul elefant și pe al luilalți liniștit, deci să nu comunic când trăiesc deturnări emoționale. Pentru mai multe info, dragilor, episodul din sezonul 1 despre deturnări emoționale. Și 2, după ce am reușit să-mi țin propriul elefant respectiv pe al celuilalt liniștit, să pot să vin cu perspective noi care mă ajută să îl conving pe celălalt de punctul meu de vedere. Vorbesc aici mai ales la tipuri de comunicare care au ca miză să schimbe perspectiva cuiva despre ceva. Dacă vrem doar să-l informăm, atunci pasul 1 tot trebuie să fie acolo, să fie într-un spațiu de deschidere omul ăla, să nu mă apuc să-i spun mamei, mamă, vreau să merg la mare, că maică mea, nu știu, tocmai a aflat că nu mai are un loc de muncă. Nu e o idee bună, adică nu sunt foarte receptiv în momentul ăla la stările ei și îmi scad probabilitatea comunicarea mea să aibă succes. Și distincția asta ar putea să ne facă mult bine, dragilor, să înțelegem că a vorbi nu înseamnă a comunica și că toate programele, podcasturile, cărțile, cursurile despre comunicare chiar au informații valoroase de oferit în sensul ăsta, că a vorbi nu înseamnă neapărat a putea să și comunici cu celălalt. Că dacă era atât de simplu, n-am fi avut conflicte și toată lumea când asculta un mesaj, toată masa de oameni care l-asculta înțelegea același lucru. Și acum, în comunicare, noi putem în esență să adoptăm două mari poziții și o să le descriu rapid, că toți le-am trăit. O poziție se numește poziția constructivă și o să descriu în contrast cu cealaltă trăsăturile și cealaltă se numește defensivă. Și acum, dragilor, le iau în contrast, una lângă alta. Poziție constructivă în comunicare e când comunicarea e la rece, adică e călărețul în control, ne funcționează cortexul prefrontal cu toate funcțiile aferente, pe când aia defensivă e la cald, e cu elefantul în control, cu cortizon și adrenalină în organism, într-o stare de deturnare emoțională. 2. Când e călărețul în control, deci în poziția constructivă, suntem în contact cu ce simțim. Avem două structuri în creier care se cheamă insulă și Anterior Cingulate Cortex, ACC, care sunt active și astea ne ajută să fim conștienți de ce ne comunică corpul. Că în momentul în care m-ai anunțat că în weekend pleci nu știu unde fără să mă fi consultat, mi-a crescut pulsul și am simțit cum mi se strânge stomac. În poziția defensivă suntem dominați de ce simțim.
în sensul că e amigdala hiperactivă, regiunea aia din sistemul limbic din elefant care se aprinde la amenințări, și eu operez dominat fiind de ce simt. În contact cu ce simt constructiv, dominat de ce simt defensiv. După care vine o a treia diferență super importantă, și anume, în poziția constructivă, unde călărețul este funcțional și în control, suntem focalizați pe ce avem nevoie și pe ce e important pentru noi. Deci mintea noastră, când comunicăm cu celălalt, e focalizată pe deznodământul dezirabil, pe ce vrem să se întâmple la final. În poziția defensivă, și asta face toată diferența, suntem focalizați pe supraviețuire, adică într-o stare fie de luptă, fight or flight, luptă sau fugă. Ori îl atacăm pe ălălalt, niciodată nu mă asculți, te-am rugat de atâtea ori să faci, niciodată nu ții cont de ce te rog, ori flight. Da, mă, bine că ești tu deștept. Ce ai pățit, iubita? N-am nimic. Asta e, dragilor, a treia diferență. Focaliza pe ce avem nevoie versus supraviețuire. Please, Anca. Lipsa comunicării se traduce mai degrabă printr-o pasivitate? Yes. Adică încerc să dau seama care încurcă mai tare, defensiva sau pasivitatea? Păi depinde un pic și de interlocutor, că de exemplu, așa per ansamblu e mai nasol să nu spui ce nevoie ai, pentru că ălălalt n-are nicio șansă să te poată ajuta. Pe de altă parte, dacă felul în care știi să-ți exprimi nevoile este atacând, spună niciodată nu mă asculți, ești nesimțit, nu-ți pasă, probabil mai bine dacă tăceai în momentul ăla și o spuneai într-un moment în care putea să o spună călărețul, nu elefantul, sau mă rog, în care era călărețul la butoane, nu elefant. În general, dragilor, din cercetare și legată de efecte asupra corpului, să ții în tine e mai rău decât să o spui într-o manieră agresivă. Dar aici pun o notă de subsol că depinde tare de toți ce interlocutor ai. Dacă ai un interlocutor care se blochează, de exemplu, când ridici tonul sau care simte să plece din cameră când ridici tonul, nu e o idee bună să o spui agresiv, adică nu e mai bine să o spui agresiv decât să ții în tine. De asta avem poziția asta constructivă la care invităm și care e 100% disponibilă. Trebuie doar să învățăm cum să rămânem mai mult în ea. Atât atacul cât și apărarea nu prea ajută. Am zis, deci la rece constructiv, la cald defensiv, în contact cu ce simțim constructiv, dominați de ce simțim defensiv, focalizați pe ce avem nevoie și ce e important constructiv, focalizați pe supraviețuire defensiv și acum ajungem la patra. Dragilor, poziția constructivă în comunicare e proactivă, adică eu cred că e responsabilitatea mea să-mi fie satisfăcute nevoile. Și atunci e treaba mea când am o nevoie să te anunț, nu e treaba ta să intuiești. Oamenii care au o inclinație psihologică să comunice defensiv sunt reactivi în comunicare. Cred că e responsabilitatea ăluilalt să intuiască ce nevoie au ei, iar asta este, cum să zic, e cel mai nasol lucru pe care poți să-l trăiești atât acasă cât și la birou. Să ai ori colegi care nu-ți spun ce nevoie au de la tine sau ce stări trăiesc și să așteaptă să le intuiești, la fel și un partener de viață care în loc să-ți spună, băi, mă deranjează că numai eu strâng masa și m-ar ajuta mult dacă ai putea să mă ajuți și tu, nu face asta. Se ridică de la masă îmbuvnat, strânge în el sau în ea o săptămână, 2-3 și după aia îți dă cu o farfurie în cap. În momentul în care te ridici de la masă și te așezi pe canapea, după cum în ultimele 3 săptămâni ai putut să o faci fără probleme, fără să te atace nimeni, pentru că ălălalt ținea în el, te lovește trenul, când într-un final nu mai poate elefantul lui să țină și dă drumul la valve, iese toată furia acumulată în toate situațiile anterioare. Și ultima, te rog. Sper că nu vorbești din proprie experiență, Paul. Nu cu farfuria, dar la mine și la Alex avem un istoric interesant de a depune efort să tranzităm de la una la alta, dar, guys, vă spun din experiență personală, băi, chiar merge. Adică noi aveam niște teme și o să dau și eu niște exemple în care amândoi ne duceam ușor în defensivă. De exemplu, veneam eu târziu de la treabă și Alex îmi spunea niciodată nu-ți faci timp pentru relație. Lucru care pentru mine era direct atac, îmi pica călărețul instantaneu și începeam și eu defensiv. Stai puțin, cum adică nu fac timp? Ce vrei să spui cu faptul că nu fac timp? Tu ai idee ce am făcut eu de azi dimineață? Deci, guys, faptul că știm lucrurile astea nu face neapărat să le putem folosi de fiecare dată, dar amândoi să conștientizăm din ce spațiu comunicam ne-a ajutat enorm să ne mutăm către ălălalt. Păi și, Paul, dacă într-adevăr e așa nasol să presupui nevoile celuilalt, cum faci să-ți exprimi o nevoie sau o emoție fără să fii perceput ca egoist, de exemplu, să pară că vorbești numai despre tine sau să fii perceput ca manipulator?
Minunat. Dorin, întrebarea asta îmi ridică mingea la fileu pentru a introduce și o soluție la a ieși din poziția defensivă și a ne muta în asta constructiv. Dragilor, în urmă cu mai mulți ani, un tip pe care îl cheamă Marshall Rosenberg a pilotat și definit o metodă de comunicare care a căpătat foarte multă tracțiune peste tot în lume, în sensul că e folosită în relații de cuplu, în familii, în școli, în organizații, în instituții, în negocieri diplomatice și de afaceri, deci foarte, foarte multă tracțiune, care se cheamă comunicare non-violentă. Rosenberg are o definiție mai amplă pentru metodologia asta și invităm pe cei care ne ascultă să caute un pic dacă le captează atenție. Eu vreau să vă povestesc, metodologia asta are 4 pași foarte simpli și ușor de aplicat, de oricine poate să-i folosească, care fac comunicarea să fie elephant friendly, să țină elefantul interlocutorului sub control și să ne permite exact ce spui tu, Dorin, să ne exprimăm nevoi sau dorințe care s-ar putea să fie mai greu de ascultat din partea interlocutorului. Și pașii sunt așa. Primul lucru despre care vorbește Rosenberg e în momentul în care observăm în mod repetat că ne supără ceva, primul pas e să-i spunem interlocutorului ce observăm, ce vedem, ce auzim, ce ne amintim, ce apare factual în realitate. De exemplu, Alex putea să-mi spună mie așa: iubitule, eu am observat că în ultima săptămână tu ai ajuns în fiecare seară după ora 8. Lucru care era un fapt indiscutabil. N-aveam cum să mă supăr pe fapte. Care e ceva foarte diferit de niciodată nu-ți faci timp pentru relație. Aici pot să mă supăr că e multă judecată la mijloc și o să vorbim noi mai târziu și despre comportamente care blochează comunicarea. Deci, pasul 1, spunem ce observăm. Când ajung acasă și văd că tema nu e gata, de exemplu, în cazul unui copil. Pasul 2. Ce stări sau sentimente sau emoții trăim? Trebuie să povestim despre ce simțim, pentru că, dragilor, marele câștig când spui ce simți în loc de cum e ălălalt, este că nimeni nu poate să se supere pe ce simți. Eu nu pot să mă supăr pe faptul că, nu știu, Alexandra era tristă sau furioasă că eu ajungeam târziu. Nu pot să mă supăr pe emoțiile ei. Pot să mă supăr pe judecată, pot să mă supăr pe un atac. Poate să-mi pice călărețul când mi-a apăsat un buton din alea de la scarf negativ, cum ar fi să mi se spună că nu-mi pasă de ceva de care eu știu că îmi pasă. Acolo mi-a apăsat statut direct, e atac fără probleme. Deci pasul 1, observații, pasul 2, stări și emoții. Pasul 3 e să spun ce e important pentru mine, să zic așa. Deci, pasul 1, când ajung acasă și văd că tema nu e gata. 2, simt frustrare și mânie, pentru că, pasul 3, ce e important? E important, tată, pentru mine să simt că mă pot baza pe ce îmi spui și să simt că pot să am încredere în tine. Eu prețuiesc foarte mult încrederea. Pasul 4, ăsta e foarte important, dragilor, este să solicităm clar și concret ce acțiuni concrete avem nevoie ca celălalt să facă pentru ca noi să nu mai trăim în starea aia de disconfort. În speță, cum ziceam cu copilul, când ajung acasă și văd că tema nu e gata, eu trăiesc multă frustrare, tată, și mânie, pentru că pentru mine e important să mă pot baza pe ce îmi promiți și să am încredere în tine. Ai putea, te rog frumos, să mergi acum să o faci până când mergem la masă împreună? Sau ai putea, te rog frumos, după ce mănânci, să nu te apuci să te joci până când termin de făcut tema? Și dacă urmăriți pașii ăștia, guys, o să vedeți că aici am zis fapte, deci am descris concret interlocutorului ce observăm, dar esențial, și vă spun că e dificil pentru foarte mulți oameni, e să spună fapte, nu interpretări. Deci să descrie efectiv factual. Am ajuns la masă și am văzut că era o farfurie lăsată de aseară. Moment în care am simțit o stare de frustrare, stări și emoții, sau am simțit o stare de tristețe pentru că te-am mai rugat de multe ori și am avut senzația că nu sunt auzit. Pasul 3, valori. E important pentru mine să simt că sunt auzit în relația noastră și mă bucură când nevoile mele sunt auzite. E important asta pentru mine. Ai putea, te rog frumos, să te oprești din ce faci acum și să mă ajut să spăl vasele? Care e foarte diferit de sunt singurul care face curat în casa asta, numai eu muncesc. Tu niciodată n-ai grijă să fie curat în jur și, mă rog, alte forme de exprimare unde, deși vorbește călărețul că numai el poate să vorbească, comenzile și controlul sunt la elefant. Ăsta e modelul lui Rosenberg, deci observații, stări și emoții, ce e important pentru noi sau valori și
solicitări. Acum, partea cea mai tare la metoda asta de comunicare pe care vă spun, eu cu Alex am folosit-o foarte mult în relația noastră de cuplu și ne-a ajutat enorm să reducem conflictele și să-l înțelegem pe ălalt mai bine, mai are un mare avantaj, dragilor. Mai ales pasul ăla 4 cu solicitările. Știți ce te obligă să faci înainte de a-i cere ăluilalt ceva? Care-i pasul premergător? Ca eu să pot să-i cer interlocutorului meu ceva concret. Ce trebuie să se întâmple în capul meu înainte? Păi, mă gândeam că trebuie să-i spui ce e important pentru tine, de fapt. Odată. Adică, Da, mie mi se pare că te face să te gândești la ce vrei tu, de fapt. Ceea ce Asta de cele e, mai guys. multe ori- Asta e. Deci te obligă pe tine să formulezi concret ce vrei, nu ce nu vrei. Foarte mulți oameni, și vă dau exemplu, cum să spun, mă gândesc și din familia mea și din tot felul de contexte, sunt foarte obișnuiți să spună ce nu mai vor. Mă deranjează că ajungi la ora asta. Eu nu pot să suport să fiu cu cineva care n-are grijă la, nu știu, emoțiile mele. Mă deranjează faptul că n-ai făcut... Deci toate mesajele astea, pe lângă faptul că îl deturnează pe celălalt emoțional și poate să-l bage ușor în stres, să elibereze elefantul, partea cea mai complicată e că presupunând că ălălalt reușește să-și păstreze călărețul funcțional să rămână lucid, nu știe cu ce să te ajute. Pentru că nu i-ai solicita ce vrei, ci i-ai reitera ce nu vrei. O caracteristică definitorie a comunicării constructive, nu defensive, e că spui ce vrei clar și concret, nu ce nu vrei. Și ăsta e un lucru pe care eu îl iubesc la metodologia asta, că ne obligă pe noi, înainte de a vorbi cu ălălalt, să ne clarificăm ce nevoie avem. și metoda asta se aplică super bine și la birou, de exemplu, în cazul în care rogi un coleg să te ajute ziua următoare cu un raport, să zicem, pe care tu ar trebui să-l livrezi mai departe clientului. Și există șansa ca mâine, cu câteva momente înainte de ședință, să afli că raportul nu e gata. Exact. Atunci prima reacție normal că ar fi una de mânie. Pentru ăla care s-a așteptat să-l primească, în mod Exact. clar, uite, și aici aș vrea să o leg cu ceva ce am vorbit noi în sezoane anterioare. Ce buton dintre alea la care sunt sensibili toți elefanții i-a apăsat unui om dacă s-a așteptat să-i fie livrat ceva și nu prea a fost livrat la timp? Certitudine. Certitudine, nota 10, ăla e. Deci, în momentul ăla, dacă eu mă așteptam să fie livrat și n-a fost, mi-a apăsat certainty negativ, certitudine negativ, se eliberează cortizon în sistemul meu nervos și în organism, devin defensiv, apare activare în amigdală, preia controlul elefantul. Când eu spun colegului, o să-i zic ceva din registru, păi normal că n-ai livrat, nu pot să cred că ai uitat, mă bazam pe tine. Eu ce mama naibii fac la prezentarea de mâine dimineață? Mă pui mereu în situații din astea tâmpite, mă mai pună pe mine, naiba să am încredere în cineva sau să cer ajutor. Aici... Pentru că mai departe e afectat și statutul colegului care trebuia la rândul lui să livreze, adică să livreze, să prezinte. Exact, pentru că el simte că e posibil să facă de râs că n-are prezentarea gata. Dar problema care e, deși mânia omului ăsta e total justificată, e firesc să fie supărat că ceva ce a cerut nu i-a fost livrat la timp sau, mă rog, că a apărut presiunea asta, e firesc să-l deranjeze. Dacă el ar comunica cum am descris-o eu mai devreme, ce o să simtă colegul B, ăla care s-a oferit să ajute și n-a reușit să o facă la timp? O să fie și el defensiv, știi? Adică și el o să spună, păi da, dar tu îmi spui întotdeauna, numai cu o zi înainte ți-aduce aminte, nu poți să-mi spui din timp. Ce crezi, că eu nu am și altceva de făcut? Crezi că stau tot timpul și aștept să-mi dai tu ceva de făcut? Deci cred că și deci Tudor a descris acum furia, dar poate fi și rușine, adică se poate simți și jenat de situația respectivă. Ok, am uitat, îmi pare rău, mă gândesc. Eu cred că depinde de relația de putere dintre, știi, că dacă tu ai puterea asupra celuilalt, o să tacă, știi? Nu o să reacționeze cum am zis eu. Dar îți garantez 100% că mintea lui asta va fi. Da, că întotdeauna vine la mine și îmi dă de pe zi pe alta și eu am și altceva de făcut și ce, doar nu o să stau nopțile să fac rapoarte doar că vrei tu, știi? Dar o să se gândească la chestia asta. Sigur va fi ceva defensiv, știi? Exact. Deci în ambele cazuri, chit că e fight, ce a descris Tudor, chit că e flight, rușine, poate frică de ăstălalt dacă are putere asupra lui, ajungem într-un spațiu psihologic în care nu prea are loc comunicare constructivă, în care oamenii ăștia practic își folosesc toate resursele să se apere, nu să construiască.
Ăsta e un lucru care poate să facă toată diferența, dragilor. Dacă înțelegem că în momentul în care un om ne dezamăgește sau când trăim emoție negativă din cauza acțiunilor cuiva, nu ne ajută cu absolut nimic să-l criticăm pe omul ăla, că îl băgăm și pe el într-un spațiu defensiv în care n-are cum, din perspectivă hardware, din perspectivă neuroștiințifică, partea noastră mai bună din creier, dacă vreți, care e capabilă de empatie, de moralitate, de deschidere, de flexibilitate, de autocontrol, pică. Și în momentul ăla vorbim cu partea din creier care a evoluat sute de milioane de ani pentru apărare, fie atacând, fie apărându-se. Mai am eu un exemplu de comunicare din asta defensivă tot la birou, apropo de butoanele astea SCARF, știi? Că eu sunt și people manager în timpul liber, ca să spun așa. Mă ocup de carierele unor oameni din IBM și de nenumărate ori am discuția asta cu oamenii din echipa mea de people management care vin la mine și îmi spun, băi, nu e corect, uite, eu fac cam același lucru cu colegul meu X, dar am vorbit cu el și l-am întrebat cu cât e plătit și e plătit mai bine decât mine. Știi? Și e foarte greu să-i scoți pe oameni din defensiva asta, din stilul ăsta de comunicare prin comparație. Pentru că tu nu poți să compari doi oameni între ei. Cum îi Acolo compari? le-ai apăsat fairness. La pești fairness. Exact. Își apasă singur fairness. Să știi că nu le apăs eu. Oamenii își apasă singur fairness, fiindcă se compară cu alți oameni fără să țină cont de faptul că oamenii au alt background, că poate au joinat în organizație de mai mult timp sau de mai puțin timp, că poate au negociat mai bine. Știi? Adică e o așteptare nerealistă de la organizație să fie comparabilă poziția și plata pe care o primesc pentru poziția respectivă cu un om care face mai mult sau mai puțin același lucru. Uite, e nerealistă pentru că o firmă nu e egalitară, știi? Adică nu suntem într-o organizație de stat în care există niște grile de salarizare și indiferent de performanța oamenilor care sunt în organizația respectivă, îi primesc aceleași sume de bani. Nu, aici e complex de împrejurări, știi? Și ce ar fi util apropo de comunicare constructivă versus defensivă e când eu aud omul ăsta de care vorbești tu, Tudor, comunicând în felul ăla, să încerc să-mi păstrez călărețul funcțional și să încerc să-i arăt toate argumentele de care vorbești tu. Deci iar ajungem la cei doi pași. Pasul 1 e să pot eu să mă stăpânesc emoțional, să nu-mi pice călărețul. 2 e să-l țin și pe celălalt într-un spațiu de deschidere ca să fie receptiv la argumentele pe care tu tocmai le-ai ilustrat. Mie nu pică de obicei călărețul în astfel de situații, dar să știi că nici nu prea funcționează. Adică încerc, exact cum spui tu, să practic o comunicare non-violentă și să dau argumente și să explic și să dau o altă perspectivă. Sigur că atunci când e vorba de chestii foarte personale, cum ar fi, de exemplu, retribuție și recunoaștere și așa, e foarte complicată discuția. Pentru că omul ăla deja e într-o stare emoțională de frustrare avansată, știi, și are fairness-ul puternic apasat și e cumva destul de greu să scoți din starea respectivă. Mai e un aspect aici pe care merită să-l aducem în discuție dacă tot am ajuns la un exemplu ca ăsta, și anume că, dragilor, comunicarea nu e neapărat o rezolvare la orice. Adică, dacă pentru mine retribuția asta să fie egală în percepția mea e ceva ce eu nu pot să tolerez să fie diferit, s-ar putea ca lucru util de conștientizat de către ambii comunicatori e că avem o diferență ireconciliabilă și noi nu putem să colaborăm în organizația asta. Dacă pentru tine doar asta contează, iar toate argumentele de care vorbeai tu, Tudor, nu pot ajuta, în comunicare câteodată cel mai înțelept lucru e să ne dăm seama că am ajuns într-o poziție în care nevoile noastre sunt atât de diferite și nu e nicio supărare, încât nu putem să continuăm înainte. Iar ăsta e un lucru iară important de înțeles. Câteodată în comunicare ajungem și în situația asta. Rămânând tot în mediul ăsta de la birou, eu consider că framework-ul ăsta lui Rosenberg poate fi aplicat extrem de bine în teoria feedback-ului. Adică atâta vreme cât știi că ai o sesiune de feedback, nu știu, vorbesc de un manager dintr-o corporație, știi că ai o sesiune de feedback cu cineva și trebuie să-i dai un așa numit feedback negativ sau constructiv, dacă îl pregătești pe ăștia 4 pași, este mult mai probabil să funcționeze mult mai bine. Exact. Și în exemplu Ancăi, de exemplu, că zicea aia că colegul a promis și n-a livrat, într-o situație normală aia sigur se escalează undeva la un manager care dacă poate face sesiunea asta de feedback, să zică, uite dragă, am observat că ultima dată n-ai dat raportul când trebuie, nevoia mea era... Deci să urmăresc toți pașii ăștia. Ceea ce constat este că atâta vreme cât ai timp să pregătești o discuție,
e extraordinar să poți folosi acest framework. Și atunci mă duce la întrebarea pentru tine. Ce faci când nu ești pregătit? Ce faci când tu ești cel atacat, știi framework-ul, cel care te atacă nu-l știe? Cum poți cumva să-l ajuți pe el să-și păstreze călărețul funcțional? Dorin, păi tot pașii ăștia pe mine mă ajută în practică. Și uite, dau un exemplu pe trăitelea. Dacă, nu știu, să spunem că un prieten îmi spune, băi, Paul, eu am senzația că ție nu-ți pasă de mine. Asta e o judecată. Iar am intrat peste ălălalt, am intrat în terenul ăluilalt. Mie mi se pare că ție nu-ți pasă de mine. Eu ce pot să fac dacă am framework-ul ăsta prezent în minte și a devenit obicei pentru mine să comunic așa? E să zic, dragule, ok, sunt deschis să înțeleg asta, dar ai putea să-mi descrii, te rog, ce anume din ce fac eu îți dă senzația că nu-mi pasă de tine? Și am ajuns la pasul 1, în care încerc să-l conving să-mi descrie factual, în fapte, nu în judecată, ce anume din ce fac eu lui îi dă senzația. Pasul 1, pasul 2. Și el s-ar putea să-mi spună, păi, Paul, mi se pare că numai eu te caut. Și atunci eu încerc să o refrazez într-o nevoie de ale lui, să mă prind ce are nevoie. Zic, ok, deci înțeleg că dacă numai tu mă cauți, senzația ta e că mie nu-mi pasă de tine, că nu fac și eu niște pași proactivi, corect? Și încerc să clarific, să vă despre asta e vorba sau îl supără altceva. Da, asta e, că numai eu te caut. Bun. Și atunci, dragul meu, ca să nu mai simți asta, ce ai avea nevoie ca eu să fac? Cu ce pot eu să te ajut? Și el o să zică, păi să nu mai fiu numai eu ăla care caută. Observați ce a făcut? Da, clar, le-a ajutat să aibă o discuție non-emoțională, să se ducă în framework cumva la liniștit. Dar, din cum mi-a zis-o a doua oară, am nevoie să nu te mai caut numai eu. Mie nu mi-e clar încă ce are nevoie de la mine, că vedeți, mi-a zis-o tot pe negativ. Mi-a zis-o tot fraza ca ceva ce nu vrea. Și atunci eu pot să-l întreb, ok, înțeleg că nu vrei să mă cauți numai tu, deci să înțeleg că ai nevoie să te cauți și eu din când în când, e important pentru tine să inițiez și eu întâlniri, până când omul îmi spune concret ce vrea și de unde a provenit starea lui. Deci, în esență, dragilor, același framework, aceeași structură de care vorbeam mai devreme, doar că de data asta, când cineva atacă, treaba noastră e să-l trecem prin pași, să înțelegem ce l-a deranjat obiectiv, după aia ce a simțit în relație cu asta, ce e important pentru el, ce vrea concret de la noi să facem. Vă spun din practică, mie mi se pare halucinant că oamenii se blochează în momentul în care îi întrebi, ok, și cu ce ai nevoie să te ajut. Deci nenumărate discuții și în sala de training și în coaching în care oamenii, când îi întreb concret, înțeleg că te supără asta, am înțeles că pentru tine e important să, lucru care oricum calmează, că apăsăm relatedness pozitiv, familiaritate, că putem conecta cu ălălalt, e greu cu pasul 4 cu solicitările, dar merită, că ne învață să gândim constructiv, nu defensiv. Apropo și de episodul nostru din sezonul 2 despre fix și growth mindset. Să-ți clarifici ce vrei în comunicare înainte să vorbești, e growth mindset, e să-ți definești ce ai nevoie și ce vrei, nu ce nu mai ai nevoie și nu vrei. Tranzitez rapid către o ultimă idee pe care vrem să vă spunem, dragilor, în episodul de azi, și anume că Rosenberg a identificat 4 tipuri de comunicare care blochează rău de tot relaționarea, deturnează elefantul și apasă scarful negativ, apasă butoanele alea emoționale negativ. Pe prima vreau să o aduc eu în discuție, că e aia care pe mine mă bucură, între ghilimele, cel mai tare, mă enervează de departe cel mai mult, și anume judecata moralizatoare. Judecata moralizatoare e aia în care îți dai cu părerea despre cum e ălălalt. Păi eu cred că tu nu prea știi asta, sau mie mi se pare că oamenii ca tine n-au cum să empatizeze cu oamenii ca mine. Sau eu cred că ție nu-ți pasă de mine. Deci e efectiv momentul în care interlocutorul, în loc să spună ce a observat, ce simte, ce nevoie are, își dă cu părerea despre cum ești tu. Ăsta e un lucru care garantat îți apasă cel puțin statut negativ din butoanele scarf și pe mine personal mă invită la deturnări emoționale. Mi-e foarte greu să rămân constructiv când interlocutorul meu, oricine ar fi el, deschide conversația în felul ăsta. Mai sunt încă 3 și știu că fiecare aveți unul preferat între astea. Da, mie mi-a plăcut, ca și tip din ăsta care blochează comunicarea, mi-a plăcut neasumarea responsabilității, adică atunci când atribui acțiunile unor surse externe, unor credințe sau chiar un istoric personal pe care l-ai, circumstanțe. Practic, reușești doar să-ți frustrezi interlocutorul și te invită la niște dezbateri inutile.
Deci asta concret, Dorin, cum e? În momentul în care eu zic, tu îmi spui, Paul, mie mi se pare că, și eu zic, păi da, că așa a fost la mine în familie, dacă eu așa am învățat, ce să fac acum? Exact. Răspunsul meu personal preferat este, ai dreptate, ți se pare. În momentul în care zice. Dar ideea e să te focalizezi pe ce e în controlul tău și să-l ajuți pe interlocutor cu nevoile sale emoționale. Deci asta cu și iar ajungem la aia 4 pași. Perfect. Exact. Da, eu rămân la exemplu pe care l-am dat, la tipul de comunicare defensivă bazat pe comparații. Deci eu, cum ai tu fascinația asta apropo de faptul că oamenii nu pot să spună ce au nevoie de la tine și spun ce n-au nevoie, adică se blochează și oscilează acolo, pe noi mă fascinează în continuu cum se compară oamenii între ei și cât de frustrant este pentru ei efortul ăsta de comparație, știi? Și cât de mult în familii mai ales, dar și la birou, cât de multe probleme creează aceste comparații, știi? Adică noi de ce nu avem, tu nu ești în stare să aduci mai mulți bani acasă, că ăla are, știi? Păi da, dar ce compari? Știi? Compar două familii ce mi se pare fascinant, Tudor, la asta e că nu e relevant ce face altcineva, adică faptul că ălălalt poate mai mult nu legitimizează niciun fel faptul că și eu ar trebui să pot mai mult. Noi rămânem cu credința asta din școală unde apăreau comparațiile pe note, cu cât a luat colegul și nu numai, dar faptul că unul poate mai mult ca mine nu spune nimic, că eu nu am aceleași filtre, n-am aceeași personalitate, n-am același istoric, n-am aceeași educație, n-am aceeași cultură cu omul ăla. Deci comparațiile iară sunt un lucru extrem de toxic în comunicare. Și au rămas la mine ultimaturile. Pentru mine sunt o amenințare exagerată și mi se pare că de multe ori vin ca o reacție de moment care slăbește relația și duce și la pierderea încrederii. În principiu, uite, în exemplul meu cu colegul. Exact. Un ultimatum ar fi nu o să mai ajungi niciodată. Până la ora 4 nu mai trimite nimic mai departe și să vorbești tu cu șeful. Genul ăsta de energie. Ce buton din scarf vi se pare că apasă ultimatumurile negativ? Face așa că așa zic eu, dacă nu trimis până la 4 nu mai fac nimic. Tăm. Dacă te strâng cu ușa, dacă te silesc. Statut. Autonomie, guys, că ți îngrădezi libertatea, te strâng cu ușa. Ăla e. Deci, judecată, comparații, neasumarea responsabilității, ultimatumuri, otrăvesc, dragilor, relația, eliberează elefantul și fac ca orice deznodământ constructiv să se ducă pe apa sâmbet. Dacă, pe de altă parte, încercăm să înlocuim astea 4 forme cu alți 4 pași care sunt: spune ce observi, spune ce simți, că nimeni nu se poate supăra pe asta, spune ce e important pentru tine și cere-mi cu politețe cu ce ai nevoie să te ajut, probabilitatea că o să vorbești cu călărețul meu și o să ai parte de la mine de un elefant binevoitor, un sistem limbic capabil de atașament și deschis la conversație, este mult, mult, mult mai mare. Și vă spun, eu am o credință foarte puternică legată de faptul ăsta, că dacă am reușit să comunicăm mai constructiv, colaborarea, dragilor, care e fundamentul pe care e clădită o organizație, o echipă, o țară, o familie, ar merge mult, mult, mult mai bine. Deci dacă am învățat ăștia 4 pași și ne-am învățat și partenerii de viață și copiii să comunice într-o manieră cu mai puțină frustrare și mai mult focus pe ce își doresc, am trăit la propriu într-o lume mult mai mișto. Paul, mulțumim foarte mult. Mulțumim, Paul. Ai ascultat un episod din Mind Architect, un podcast al lui Paul Olteanu și al invitaților lui, Anca, Tudor și Dorin. Mind Architect poate fi ascultat pe Spotify, iTunes sau oriunde asculți podcasturi. La Mind Architect contribuie cu vocea lui și Vlad Bogos. Abonează-te la podcast pentru episoadele viitoare și, dacă vrei să ne susții în ceea ce facem, dă-ne un share în rețeaua ta.